Biluțe cu rom facem astăzi, așa că zdrobim biscuiți. Am aici 500 de ml de lapte, adaug 250 de grame de zahăr, 150 de grame de unt, 2 linguri de cacao. Punem totul pe foc să dea un clocot. După ce compoziția a dat un clocot și zahărul și untul s-au topit, adăugăm esență de rom. Amestecăm totul foarte bine. Adaug toată compoziția peste biscuiți. Amestec totul foarte bine. Formez biluțe, le dau prin cocos sau prin fugi de ciocolată și gata biluțele.